și Nicole și se vadă. Hai vorbești cu Olesia. Hai du-și vorbești cu Olesia. Nu, cu Gabi. Hai vorbești cu Gabi. Zimbușnar. Ce uite Olesia, Gabi la uelași. Gata Olesia, și eu ce minunată Olesia. Hai vorbești cu tăticul. Cu tăticul? Da. Așa, sun. Olesia, lui tăticul vești. Hai mai vorbește. Spune poezia. Gata, și-au terminat banii. Hai spune poezia la telefon. Eu uite Olesia. Gata, și-au terminat banii. Spune cu bicicleta poezia. Bicicleta cu poezia spune. Trecutoare. Da. Da, tăticu. Пока. Пока. Dacă... Am o șașona la trecătoarea. O trecătoarea, mi ce vă la vedeți, Olesia, copitor. Да ты что? Да, Gabi și-o venit. Tăticu. Пока. Сегодня Olesia mănâncă mănâncă Gabi domnule. Alo Gabi, ce vezi? Ce vezi? Ai arată cum a dansat dansul cu iepurașul. Cânticul. Câți concurs de gălașă. Hai cântă. Cota ce gălașă. Hai cântă cu drăgălașul cânticul. Alo de gălașă vreți. Iepuraș. De gălașă vreți. Alo tati, cum ne uite? Ce știi? Ce cu le Gabi? Da? Tu și Monica și cu chocolate? Тебе сквитни. Пока. Пока. Te ciumpa. Ciumpa. Пока. Пока. Eu mă duc la pe